Bună ziua! Astăzi vom face un compot de gutui fără zahăr, un compot mai dietetic, care deși nu este foarte dulce, eu vi-l recomand, deoarece, după cum bine știm, gutuile conțin foarte multă vitamina C, care întărește sistemul imunitar și este foarte benefică în acest sezon rece. Pentru această rețetă eu am folosit 7 gutui mari, 2 litri de suc de fructe la alegere și 1-2 litri de apă după gust. Pe foc mediu vom pune o cratiță în care punem sucul de fructe, trebuie să fie 100%, 2 litri. Eu am folosit un suc de ananas pentru că este mai dulce, dar puteți să folosiți un suc de mere sau un alt suc la alegere. Important este să fie din fructe proaspete sau, dacă îl cumpărați, să fie 100% fruct. Apă punem după gust, 1-2 litri. Dacă fructele nu sunt foarte dulci, putem să nu punem apă deloc. Lăsăm sucul să fiarbă și ne ocupăm de gutui. Eu am avut 7 gutui mari, dar cantitățile sunt variabile, pentru că gutuile, așa cum bine știm, mai ales dacă sunt bio, vor avea foarte multe părți negre, părți secate, părți lovite, care trebuie neapărat îndepărtate. Așa că eu v-am dat o idee, cantitățile sunt variabile și de suc și de apă, v-am spus după gust puneți, și cantitatea de gutui la fel, pentru că sunt gutui și gutui, care sunt mai bune, care trebuiesc foarte multe părți îndepărtate din ele și atunci vom avea, bineînțeles, o cantitate mai mică pe care o vom folosi. Eu le-am spălat foarte bine înainte de puful acela, le-am tăiat felii, dar le tăiați după preferință și vă recomand să le mai spălați o dată pentru că va rămâne puful acela negru, care este inestetic, și să le mai spălați o dată după ce le tăiați, iar apoi le puneți și le lăsați 30 de minute să fiarbă până se înmoaie. Borcanele foarte bine spălate cu detergent, lăsate la scurs cu gura în jos. Trebuie să fie foarte bine uscate, dacă nu le uscăm puțin în cuptor, le sterilizăm la 180 de grade, 10-15 minute și punem în ele de pe foc, nu stingem focul, punem gutuile după preferință. Unii preferă cu mai multe gutui, alții preferă cu mai mult lichid. Punem după preferință, jumătate de borcan, 3 sferturi, eu pun cam 3 sferturi de borcan de fructe și restul lichid. Umplem borcanele cu lichidul la fel de pe foc, nu stingem focul până nu umplem borcanele cu tot ce este pe foc. Umplem borcanele și după fiecare borcan umplut punem capacul. Bineînțeles, la urmă vom verifica din nou capacele, vom mai strânge încă o dată capacele ca să nu rămână capacele desfăcute să intre aer. Ștergem cu o lavetă umedă și punem aceste borcane în pături, într-un loc cald până se răcesc, iar apoi, bineînțeles, în cămară. Când le scoatem din pături, le verificăm dacă au capacele trase în jos, atunci sunt bune. Dacă nu, le consumăm. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. La revedere! O zi bună!